Te-ai mutat în casa nouă și vrei să-ți pui amprenta asupra designului interior? Sau poate vrei să faci doar o schimbare oferind locuinței tale un alt aspect? Cele mai reușite amenajări interioare sunt cele care reflectă personalitatea proprietarului. Vă recomandăm, deci, să începeți decorarea casei prin analiza propriului stil și a ceea ce vă reprezintă în general. Designul interior a devenit foarte important în condițiile în care ne dorim un cămin primitor și amenajat cu stil și originalitate. Și chiar dacă tendințele și stilurile se schimbă, specialiștii trasează două linii generale, clasic și modern. Stilul acesta este un stil care trebuie într-adevăr să te reprezinte. Este un stil mult mai rafinat decât cel modern din punctul meu de vedere. Este acel stil de amenajare care durează mult în timp. Și o piesă de mobilier în stilul clasic are altă valoare, da, față de o piesă de mobilier din pal. Stilul clasic înseamnă mobilier din lemn, înseamnă elemente decorative specifice stilului clasic, cum ar fi pilaștri, cornișe, oglinzi sculptate, finisaje cu o anumită textură pe care nu o regăsim în stilul modern. Dacă vorbim de stilul modern, care în principiu este foarte, foarte agreat de familii tinere, de apartamente cel mai mult. Și aici există diferite standarde. Poate să fie un stil de amenajare mai mediu, da? Dacă ne referim la costuri, sau poate fi un stil de amenajare de lux. Indiferent de stilul dorit, important este să urmați regulile de bază, să aveți o minte deschisă și să ascultați părerile și sfaturile specialiștilor. Puteți opta și pentru un proiect de amenajări interioare la cheie, cu livrarea materialelor cuprinse în proiectul 3D. Ajung la noi și clienți care au apartamente în curs de amenajare și apartamente mari, de peste 100 și ceva de metri, care își doresc o amenajare de lux. Da? Dar, în general, ne solicită clienții care au case în construcție și care doresc o investiție pe termen lung și au în vedere o amenajare care să-i reprezinte în primul rând și să fie durabilă în timp. Românii au înțeles că atunci când vrei să investești în ceva, este foarte necesar să o faci ajutându-te de specialiști. Pentru că, vă dau un exemplu, deja firmele de construcții, dezvoltatorii de zone rezidențiale, deja îndrumă clienții către designer. Pentru că ei au nevoie de foarte multe informații ca să finalizeze lucrările, au nevoie de schițe pentru instalațiile sanitare, electrice, au nevoie să știe exact unde vin anumite piese de mobilier, cum vor arăta pereții, ce materiale vor folosi pe pardoseli, pe tavane. Și atunci deja clienții știu că trebuie să apeleze la un designer care îi poate ajuta de la început, din faza de construcție la roșu a unui spațiu, până la final. Tragem linie și concluzionăm. Transformarea unei simple case în acasă este un proces îndelungat, al cărui pas principal este alegerea unui stil de design interior din multitudinea pe care ne-o propun specialiștii. Iar acest stil trebuie completat cu acele tușe simple, personale, care dau unicitate.